Lemnul de dincolo de cer este numele expoziției de fotografie vernisat astăzi la Timișoara. Fotografiile expuse prezintă bisericile de lemn din zona Făgetului, ridicate în evul mediu, care au rezistat până astăzi. Elemente de patrimoniu cultural material de o valoare incontestabilă, bisericile de lemn din zona Făgetului rămân, însă, ascunse de ochii vizitatorilor din cauza lipsei infrastructurii turistice. Expoziția Lemnul de dincolo de cer a avut loc la Centrul de Informare Turistică din Timișoara. În deschidere, conferențiarul Claudiu Arieșan a subliniat sprijinul pe care Mitropolitul Nicolae Corneanu și actualul Mitropolit al Banatului, înalt preasfințitul Părinte Ioan, l-au acordat restaurării bisericilor din Făget. Partea spirituală o datorăm în enormă măsură extraordinarului curaj al Părintului Mitropolit Nicolae Corneanu Menic și acum al Părintului Mitropolit Ioan de a se îndrăgosti nu doar în vorbe, ci și în fapte de locurile și de obiectele noastre sacre. S-au renovat nenumărate biserici și s-a vorbit de șantierele care se fac și se vor face, dar să nu uităm că deja sunt câteva biserici restaurate care arată extraordinar, sunt formidabile și mie acelea îmi dau mai multă speranță decât într-adevăr povârnișurile și necazurile prin care treci pentru a ajunge la cele încă neterminate. S-a făcut foarte mult și sunt un model și nu e una, două, sunt 5+2, sunt deja o bună parte din ele care surâd și cerului și dincoace de cer către oamenii care le vor vizita. Așa facem Capitala Culturală 2021, gândind la tot perimetrul, imaginând trasee turistice luminoase și originale. Din partea centrului eparhial a fost prezent consilierul din cadrul sectorului cultural. Proiectul Lemnul de dincolo de cer a pornit practic din dorința noastră de a readuce în atenție bisericile de lemn din zona Făgetului și a arăta că avem aici în Banat un tezaur extraordinar care nu doar trebuie scos la lumină, ci care ar trebui să fie cât mai repede conservat și restaurat, pentru că reprezintă până la urmă temelia credinței neamului nostru românesc pe aceste meleaguri. Așadar, ideea a pornit din această dorință, însă ea are în atenție două planuri, și anume, prima dată ne-am gândit la faptul că ar fi bine ca ele să-și găsească cât mai repede restauratori și să găsim, practic, fondurile necesare pentru restaurarea lor și, pe de altă parte, să le includem într-un traseu turistic care să facă pe mai mulți să vadă și să constate ce a însemnat credința neamului românesc pe aceste meleaguri și, dincolo de toate, să înțelegem că, într-adevăr, în Banat putem vorbi chiar de o mică Bucovină. În cadrul întâlnirii a fost prezentat și filmul documentar Lemnul, dincolo de cer, în care sunt prezentate bisericile din Făget. Ceea ce s-a întâmplat astăzi aici, sub semnul Lemnul, dincolo de cer, este un proiect ambițios și, mai mult decât atât, consider că e absolut necesar să apărăm cu astfel de proiecte în peisajul nostru, al orașului, al Banatului, în mod deosebit, pentru că sunt o formă de valorificare și un semnal de alarmă pentru ceea ce înseamnă protejarea patrimoniului cultural inestimabil pe care noi îl avem. Patrimoniul cultural, aș spune așa, local, zonal, regional și chiar național, din perspectiva acestor biserici de lemn. Pentru mine, în primul rând, a fi vii înseamnă a se sluji Sfânta Liturghie în ele, dar a se sluji Sfânta Liturghie nu este posibil fără ca ele să fie în stare funcțională. Prin urmare, acesta este doar un prim pas pe care, da, poate că unii îl consideră doar PR sau promovarea acestor biserici, dar poate că nu știe lumea despre ceea ce au în curte, ca să zic așa, și este foarte important să știm ce valori avem în Banat. Ăsta ar fi un prim pas. Un al doilea, ca să devină vie, este să găsim oamenii potriviți la locul potrivit și anume să găsim oamenii care înțeleg, așa cum spuneam și adineori, și care să ne ajute în acest demers. Evenimentul a fost realizat cu sprijinul Consiliului Județean Timiș, al Arhiepiscopiei Timișoarei și al Fundației Culturale Cratima din Timișoara.